S-au făcut de râsul curcilor din nou. Autoritățile au mai inaugurat un ciot de autostradă, nici mai mult, nici mai puțin decât 3 km, cât un trotuar. Dar așa zisul trotuar nu e de oriunde, ci din prima autostradă urbană din România, care leagă centura capitalei de șoseaua Petricani. Chinurile facerii acestei capodopere denumite autostrada urbană au durat aproape 12 ani. Cum era de așteptat, ciotul de care depindea inaugurarea autostrăzii le-a dat cele mai mari bătăi de cap constructorilor. S-au chinuit să toarne 3 km de asfalt în 4 ani și au o explicație. De ce întârzieri pe acest sector de 3,3 km? Pentru că au fost o serie de factori, ca de exemplu un lac cu pești pe care nu l-am putut sau în care n-am putut sau la care n-am putut lucra, pentru că cetățeanul care deținea concesiunea acestui lac cu pești nu dorea să ne lase să intrăm în amplasament. A mai fost vorba și de un canton în zona CFR care nu a putut fi expropriat. Iar anul acesta întârzierile au apărut din cauza vremii. Aproape de finalizarea lucrărilor, însă, vremea și alți factori necunoscuți au mai pus bețe în roate constructorilor care s-au încurcat în socoteli și au terminat autostrada direct într-o intersecție semaforizată și o trecere de pietoni, ceea ce evident va crea probleme în trafic. Dar a venit și mult așteptata zi a inaugurării, în care autoritățile au mai dat o dată cu bâta în baltă, au deschis autostrada cu o întârziere de 3 ore. Ca să își mai spele, din păcate, i-au lăsat pe 3 șoferi să taie panglica și s-au ținut de la discursuri. Întreaga ceremonie a durat câteva zeci de secunde, după care șoferii s-au suit în mașini, înghețați după atâtea ore de așteptare. Prima autostradă urbană din România are o lungime de 6 km și jumătate și poate fi parcursă în 5 minute. Investiția a costat 153 de milioane de lei.